prima săptămână acestui sezon, experiența schimbului de mame va fi trăită de familia Chirică din Chirnogi, județul Călăraș, și de familia Gorea din Bod, județul Brașov. Haide, uite! Iuliana și Costel s-au căsătorit în 1990, iar acum 11 ani în familia lor s-a născut mezinul Teo. Acum, alături de Cătălina, fiica cea mare, și de bunicul Ion, ei formează familia Chirică. Sunt Iuliana, am 40 de ani, sunt o fire sociabilă și bună. Sunt Costel, am 43 de ani și îmi place distracția. Bună, eu sunt Cătălina, am 21 de ani, petrec destul de mult timp în oglindă și nu-mi place să fiu deranjată când fac lucrul ăsta. Sunt Teo, am 11 ani și sunt talentatul familiei. Mă cheamă Ion, am 75 de ani, sunt bunicul familiei și omul de bază. Și împreună suntem familia Chirică. Cristina și Andrei au împreună 2 copii, o fetiță și un băiețel, pe care i-au făcut în cei 18 ani de căsătorie. Ca să-i numim pe toți 4 pe scurt, o să spunem despre ei că sunt familia Gorea. Bună, sunt Cristina, am 37 de ani și pe primul loc pentru mine sunt familia și casa. Mă numesc Andrei, sunt constructor de meserie și pasiunea mea este fotografia. Bună, sunt Diana, am 9 ani și îmi place să inventez lucruri din hârtie. Bună, sunt Leonard, am 6 ani și îmi place matematica. Împreună suntem familia Gorea! Bine ați venit! Hey! Cele 2 familii vor face schimb de mame pentru o săptămână. Ele nu vor ști nimic una despre cealaltă, vor afla detaliile la momentul potrivit. Timp de 7 zile, cele 2 mame nu vor avea nicio legătură cu familiile lor. Chirnogiul este o comună din județul Călăraș, la vreo 5 km de Oltenița și la 7 km de Dunăre. Din punct de vedere economic, oamenii încă se mai îndeletnicesc cu creșterea animalelor, dar s-au învățat și cu noul prin folosirea cailor putere. Familia Gorea locuiește în comuna Bod, nu departe de municipiul Brașov. Pe aici oamenii obișnuiesc să se miște mult, cu veche arată, cu bicicleta, cu căruța sau cu autoturismele mai noi. Se recomandă cele cu viteză mai mică, pentru a nu scăpa din vedere frumusețile zonei. Gospodăria celor din Chirnogi este mare. Lipit de casă, ei au propriul lor magazin, iar în ogradă multe animale și tot felul de utilaje care își găsesc întrebuințarea vara. În casă, camere pentru fiecare. Aici cine intră se simte bine, deși dacă este cărcotaș, poate acuza o dezordine de care familiei nu pare să-i pese. Casa din Bod arată bine și pe afară și în interior. Cei drept, curtea nu e plină cu animale, doar câteva găini își duc traiul în coteț. În casă, camerele sunt curate, ca și baia și bucătăria. La etaj e dormitorul celor mici, un fel de căsuță a piticilor făcută parcă să le înfrumusețeze copilăria, iar pe pereți câteva semne că aici stau niște copii deosebiți. Până să-i treacă prin cap să-și facă propria ei afacere, Iuliana a fost casnică. Acum ea se ocupă de magazinul pe care l-are, aproape lipit de casă. Că locul de muncă este atât de aproape pare un avantaj, dar nu și când trebuie să ai grijă de amândouă în același timp. Nu e nici în casă treaba terminată, nu e nici în magazin treaba terminată. Astea sunt, atâta pot. Înainte nu eram așa. În momentul în care nu puteam să fac ceva, de câți draci aveam, îmi venea să plâng. Acum nu. Sting focul la mâncare dacă nu pot să fac și las așa și fac mai târziu. Costel e ca un copil. Orice face trebuie să-i spui. Să nu cheltui pe tot, să mai vii și cu bani acasă. Lasă-mă că mă descurc ce naiba. De câte ori mă sun? Dacă e ceva, vreo ofertă, ceva, eu te sun și te întreb, mă sfătuiesc cu tine, nu e normal? Nu, greșit, tu mă întrebi, tu nu te sfătuiești. Da, aia suntem o familie, nu? Iarna stă el aici, nu face nimic. Eu aprovizionez, eu fac prețuri, eu fac hârtii, eu fac. Cătălina, când vine de la București, se mai duce la clubul ăsta aici. Dacă vine la 2, la 3. Mai încerc să scoată tot la 2, la 3. Dă dracu, haide! Mai 5 minute. Ce 5 minute? Scoal! Hai, că ai să faci treabă. Scoalcă-ți telefonul, să știi. În general, sunt dezordonați. Și de multe ori și eu sunt. Deci nu pot să zic că sunt un om ordonat, că nu sunt. Hai, cui sunt ciorapii? Am lucrat. N-avem coș de gunoi la baie? Avem. Ha. Gata? Da. Hai, treci la rufele de la baie. Și mama, ce mai era? Deci voi v-ați spălat. Hai, le luați și le puneți în coș. Așa faceți mereu. Măcar, ce? Tu ăla. Hai să Nu sunt nici foarte goasă, dar nici regoasă nu sunt. Adică mie îmi place așa cum sunt. În relație cu cei 2 copii ai săi, Iuliana nu a cerut niciodată foarte mult, pentru că ei s-au descurcat întotdeauna. Ar fi însă loc și pentru mai bine. Când era ea clasa 1-a, 2-a, nu mai știu ce clasă, stăteam la bloc.
avea mai mult timp de ea, numai că ea a fost și un copil mai deștept, cum să zic, vis-a-vis de carte. El e mai puturos, își face singur temele, ce-și face, ce nu-și face, ce... Uite așa o bulibășeală. Adevărul e că a cam stat la calculator foarte mult timp. Și-a făcut de cap și a avut note cam mititele așa. Da, nu pot, deci nu pot să-i zic așa 2 zile n-ai voie. Cătălina este studentă la București în ultimul an la administrație publică. Frumușică, istețică, are și ea la 21 de ani preocupările vârstei. Și nu ne referim neapărat la studio. Este vorba de un make-up, de o manicură, de un aranjat. Am fost la emisiuni TV, la reclame, am făcut și promoții uneori. Programul de la facultate deocamdată nu mi-a permis să am o slujbă cu normă întreagă. Abia după licență îmi voi căuta. Sunt mulțumită cu părinții pe care i-am și datorită comportamentului lor. Nu-mi place să primesc ordine. Este tata aia care se ocupă de focul de la centrală, de dat mâncare la animale, de făcut curat. Adică eu nu știu nici măcar unde sunt închiși porcii și nu, acolo nu am ce să caut. Costel este mândru de ce a realizat în viață până acum și chiar dacă Iuliana este vioara întâi în gospodărie, nici iarna el nu stă cu mâinile în sân. Sunt mândru de ceea ce am realizat împreună cu soția mea. Avem un apartament, o casă la țară, magazin, utilaje agricole cu care mă ocup vara. A vrut tatăl meu să mă duc la o școală militară, să rămân în cadrul armatei și m-am dus fără acordul lui la școală profesională. Am învățat meserie pentru că să câștiga bani. Totuși, Costel e departe de a avea numai calități. Tinerețea lui a fost una foarte tumultoasă, ca să nu spunem altfel. Și numai datorită dragostei și înțelepciunii Iulianei, familia de care el se bucură atât de mult azi a putut dura. Primii ani de căsnicie au fost groaznici. Mai găsea și cu o gagică, mai și soacră mea că nu fac paia, că nu trec paia. Și au fost 5 ani de zile în care de multe ori vreau să renunț. Eu am avut dușua bun, că am fost descurcăreț. Și a vorbit lumea fel și chip, dar eu n-am avut nimic cu nimeni. Casa mea a fost casa mea. Nevasta avea. Nevestilor, dacă mai fost alibele, eu ce vin am? Da. Eu nevasta mea e nevasta mea. A avut una, ea cred că îl iubea. Dar nu știu dacă îl iubea pe el sau se gândea că e vreun miliardar ceva părlitul la Chernogi. Și tot trimitea mesaje, mai nu știu ce. Și într-o zi mi s-a luat de fată. Și am bătut-o cu simț de răspundere. Am început atunci o tură. Și mai venit și a doua tură cu bărbatul și am jucat și cu fața lui bărbatul. Tot stăteam acolo, erau inima cât un purice. Zic, acolo lasă-mă asta și mea, mă m-a dus dracu, că l-am povestit afară. Când am zis bărbatul cu aia treaba, a ciucănit-o și el, dar el a ciucănit-o bine, adică când a tras-o pe mai venit rău. Când mă prindea cu câte una, îi luam un buchet de flori și un inel de aur. Și ultima dată că cu asta, când am luat buchetul și când mi-a dat-o la cap cu el, s-a dus dracu de bine, mi-a fost de-aia căutat inelul pe jos, afară o groasă de bani, dăduse pe el. Am crescut copiii amândoi, am făcut o casă amândoi care nu oricine poate să facă. Să sperăm că nu o să mai întâmple, să sperăm. Deși eu nu sunt sigură pe el și nici încredere în el nu am. Cristina din Bod este casnică în prezent, dar a muncit și ea la viața ei în țară străină ca să-i fie bine familiei. În urmă cu 13 ani am luat o decizie destul de bună, spun eu, pentru că am reușit să avem o locuință. Soțul a lucrat în Germania, iar eu am hotărât să plec în Japonia. Am făcut coreografie 3 luni la București și pe urmă am plecat pe post de dansatoare, dar acolo am fost multifuncțional. Am cântat la karaoke, am spălat vase, am dat cu aspiratorul, orice era muncă făceam. Fie din cauza că este casnică, fie că așa s-a născut, fie că așa a făcut-o viața, Cristina știe una și bună. La ea în casă curățenia trebuie să fie pe primul loc. Zilnic trebuie făcut curat. Măturat, spălat pe jos, chiar de 2-3 ori pe zi. De multe ori soțul meu mă acuză că sunt obsedată de curățenie, că sunt prea exagerată. Stai numai un pic să termin aici și vin. Stai numai. Te rog, dă-mi voie să îmi fac treaba. Mă și încurci aici. Hai. Eu nu pot să stau liniștită să mă uit la televizor sau să fac altceva dacă știu că am vase în chiuvetă sau dacă e mizerie pe jos, chiar nu pot. Pentru Cristina, mai importantă până și decât curățenia pe lumea asta este nu atât creșterea, cât educația pe care o dă copiilor ei. Scrii cu atenție, da? Scrii frumos, nu ieși din spațiu, ca de obicei, da? Didi, tu te descurci, da? Da. Lasă că după ce termină lăuțul, o să verific să vedem.
Pot să spun că sunt foarte insistentă cu școala, pentru că, din păcate, eu n-am avut șansa să am niște părinți care să mă împingă de la spate, să fie cu mine, să fie cum sunt eu cu copiii mei. Încerc să-i învăț să facă anumite lucruri din hârtie, să coloreze ceva, decât să stea la desene animate sau la calculator, mai bine să creeze ceva. Da. Pentru cine vrei să fie felicitarea așa frumoasă, cu o inimioară roșie? Pentru tine. Pentru mine, mulțumesc. Ne distrăm, ieșim afară. Vara, de exemplu, muncim în grădină toți trei. Încercăm să ne distrăm și fără bani. Pe timp de vară, Andrei muncește în construcții, însă iarna este o perioadă mai dificilă pentru el. În sezonul rece mai suplinește veniturile casei cu pasiunea lui cea mare, fotografia. Nu pot să spun că din pasiunea asta mea se câștigă mulți bani, pentru că este ocazional și ca să pot să fac mulțumită lumea trebuie să reduc și prețul. Dar am satisfacția că majoritatea părinților sunt mulțumiți, mai merg și pe la oameni pe acasă, le mai fac, la copii mici și îmi place ceea ce fac. Diana și Leo sunt în clasa a 4-a, respectiv între a 1-a. Învață bine, iar în timpul liber fac și sport, karate. Și bineînțeles că ea, care e mai mare, știe mai bine cum stau lucrurile pe lumea asta. Am o medalie de aur, de argint și de bronz. Și am o medalie de aur, încă una de aur și una de argint. Eu sunt cea mai bună, fiindcă am centura roșie și sunt concentrată. Leo e un pic mai amuzat și nu prea e atent. Nu m-am bătut până acum cu niciun coleg, dar dacă se ia unul de mine, știu ce să-i fac. De mine se iau băieții și i-am bătut, dar în joacă, nu în serios. La începutul căsniciei lor, Cristina și Andrei au locuit în oraș, în Brașov. Apoi s-au gândit să fugă de zgomotul orașului la țară. Acum însă parcă regretă pasul făcut. Cum de ce? Pentru educația copiilor. Acum, după câțiva ani de când suntem aici, mă gândesc la viitorul copiilor și aș vrea să fac înapoi pasul de a ne muta în oraș pentru a le asigura copiilor un acces mai ușor la tot ceea ce ține de pregătirea lor pentru viitor. Eu nu sunt de acord, pentru că în oraș aud și văd mult mai multe decât aici, în sat. Momentan avem o situație financiară destul de grea. Cel mai tare ne doare pe amândoi că nu putem să le oferim copiilor mai mult. Mici excursii, mai ales vara, vor să-i ducem la un strand, toate sunt costisitoare și din cauza asta noi ne consumăm. Suntem foarte stresați, din cauza asta de multe ori suntem îmbufnați, supărați, dar sper că în viitorul apropiat poate reușesc și eu să merg undeva să lucrez. Momentan nu se poate pentru că ei sunt mici și ei au nevoie în permanență să fie supravegheați. Urmează 7 zile de experiențe noi pentru mame. În primele 3, ele trebuie să se adapteze stilului de viață al familiilor în care ajung. În ultimele 4, ele vor impune noi reguli. După ce am cunoscut cele 2 familii, e timpul ca mamele să plece de acasă. Ca înaintea oricărei plecări, și de această dată cele 2 mame își pregătesc bagajele. Lucru ușor de altfel, comparativ cu momentul plecării. O să vă spun, mămica, care vine, nu răspundeți că nu moare nimeni câteva zile, deci nu e nicio belea. Da. Să vă aud. Promite. Da, mă, că de cauza ta plin. De cauza ei, ce vrei? Lasă-mă în pace. Te-ai jucat cu ceapa. Ia uite-te. Tata, să rămână să grijă copii și de Costel. Drum bun, să vii sănătoasă înapoi și cu bine. V-am pupat. Tu o să-mi promiți că ești cu minte, ascultătoare, da? Da. Puiu, să fii atent la școală și să o asculți. Mămica, te schimb, da? Iuliana și Cristina au plecat la drum fiecare cu gândurile ei. Și dacă e ceva ce mamele își doresc mai mult și mai mult în acest timp, e să afle unde vor ajunge. Ia să vedem ce mă așteaptă. Comuna Bod, județul Brașov. Să sperăm că nu e într-o cameră frig și într-un la cald și că nu mă duc la toaletă în curte. Sunt un pic emoționată să vedem județul Călăraș, comuna Chirnogi. Nu, n-am auzit.
și nici nu am fost. Sper să mă ducă undeva, dacă toți vom fi aproape de Brașov. Mă aștept să fie o gospodărie cu animale, cu purcei. Cred că se nimerește cum mi-a zis soțul. Las că mergi tu la purcei și vezi tu. În sfârșit, mamele ajung în casele în care vor locui o săptămână, iar primul lucru pe care trebuie să-l facă aici, conform regulamentului emisiunii, este să cunoască terenul, altfel spus, să facă inspecția casei. Ușurel, că eu sunt mai grasă și să n-alunez, mă dau de berbeleacul pe aici, pe... N-a beleaua, dracu! Mi-e frică de câini, dar vine rău. Cu ce se ocupă ea, să vedem? De toate. Cred că o să-i pot ajuta, că am lucrat în domeniu și mă pricep la comerț. Mă ia inima, îmi vine al cui e dacă mă... Uite-i cum stau ei! Sunteți frumoși, dar să nu mă pună să vă curăț. Cred că hepatită scrie pe mine. Ține cură! Eu nici nu mă gândesc. Eu de la oala mea cu sărătare. Am venit asta că mă vede bărbatul meu. Ce e aici? Nu știu ce e aici, dar să spun tăticul ce e aici. Găluși nu sunt astea. A gătit o oală de sarmale, dar lingura aia nu cred că și avea rostul să stea așa înăuntru aruncată. Așa cred. Doamne ferească-mă, Sfântul Dumnezeu. No comment. Eu sunt mai puțin ordonată. Nici nu am timp și nici nu prea vreau să-mi fac timp eu. Wow! Vai, Doamne! Doamne ferește! Cu o fetiță și un băiat este. Oh, ia uite și de diplome are. Diana. Păi copilul... și Leonard. Să se adune atâta praf într-o baie, cred că trebuie foarte, foarte mult timp. Foarte mult timp. Pentru asta... Deci dacă voi credeți că în casa asta e cald, sper să nu dormă aici. Atunci unde dracu dorm atunci? Clasa 5-a. Ia oare nu-i găsesc eu carnetul de note? Aici o să facem un pic de ordine. Nu găsesc carnetul de note, cred că l-a pitit. Îmi place casa, a mea mi se pare mai mare sau camerele mai mari. La mine este cald peste tot, mai puțin sufragerie unde nu stă nimeni. Se vede că sunt oameni cu bani. Singura problemă e că nu prea prețuiesc lucrurile, sunt neîngrijite și e păcat. Iuliana și Cristina au văzut cu ochii lor ceea ce era de văzut. Mai rămâne să afle ce au de făcut, fiecare din regulamentul lăsat de cealaltă. Bună, mă numesc Iuliana, iar pe soțul meu îl cheamă Costel. 2 copii, o fetiță, studentă în vârstă de 21 de ani și băiatul Teo, de 11 ani. Cred că în momentul în care în casă mai există o fată, cred că ar trebui să fie mai multă curățenie. Soțul stă la calculator destul de mult, că își caută un loc de muncă stabil. Dacă e vreo idee să-i spui, mâncați-a sufletul, nefiind în zonă, nu știu să spun. Știu că m-a înșelat, a și recunoscut și chiar am cunoscut câteva dintre acele femei. Wow! Dar Costel întotdeauna s-a întors la mine, așa că îi le iert pe toate. Fiecare cu alegerea lui. Eu cel puțin n-aș accepta așa ceva. Diana și Leo învață bine și suntem mulțumiți de ei. Doar că ar trebui să miște mai repede cu lecțiile. Acum sunt mici și nu știu să mintă. Ei, când s-or mai mări cu vreun an, 2 așa, zice gata, am terminat. Tu n-ai de unde să știi ce face el, că ai treburile tale și copilul se joacă. La ora 7 deschizi magazinul, pe care îl închizi la ora 19. Ok, dacă mă lasă la magazin, e bine. Să speli parchetul și gresia și să dezinfectezi baia zilnic. Eu o fac ca la mine acasă. Zilnic trebuie să dai la porci, la găini și să faci mâncare. O să te mai ajute și tataie. Bă, frate, deja e prea mult. Serios, mi se pare extrem. Să-i încurajezi pe copii să facă lucruri mai creative. Le place să inventeze, să facă felicitări și machete. Îți vor arăta ei. Dar capul meu nu stă la așa ceva. Cătălina, dacă ar fi după ea, s-ar trezi numai după prânz. Să nu o lași să doarmă și să-i cer să te ajute. Categoric am să-i spun să mă ajute. Dacă este așa cum scrie aici, mi se pare exigent. Deci sunt totuși copii. Despre curățenie prea puține. Și tatăl ar trebui să fie mai mult implicat și fata. Nu mi se pare normal să stai cu praful de un deget în casă. Iulianei nimic nu i-a putut șterge zâmbetul de pe față, așa că așteaptă relaxată să-i cunoască pe cei 3 membri ai familiei Gorea. Bună seara! Bună seara, să trăiți!
Să-mi aduci niște bombonele ca să fii dulce cu noi. Să trăiești, să fii sănătoasă. Mulțumesc. Iuliana mă numesc. Pare bine. De unde Mămica voastră este la Chirnogi, undeva lângă Oltenița. Da. Să stăm jos, să nu stăm în picioare. Da, da. Eu zic că mămica să-i placă la mine. Și eu am 2 copii. Să vă trăiască. Mersi la fel. Ce vârstă au? Fetița mea are 21 de ani. Băiatul are 11 ani. De pe soțul cum îl cheamă? Constantin îl cheamă pe soțul meu. Am avut o previziune, i-am spus soției că poate îl cheamă Mitică, care are și porci. Aveți cumva? 12. Aoleu, Nu, de fapt, 8. Noi punem mai mult preț și o să vedeți și dumneavoastră, nu știu, un regulament ce v-a zis soția. Nu dau 2 bani pe porci, nu dau 2 bani pe alte chestii, pământuri de cultivat acestea. Cred că educația copiilor este mult mai importantă în viața fiecărui părinte, pentru că la bătrânețe, cu ce se alege? Fata mea studentă și-a luat bursă la facultate și urmăm cu 4, cum zici tu, de copii. Deci am 2 copii cu minți. Eu sper ca mămica să se descurce cu ei și în momentul în care mămica ridică vocea, copiii mei nu se mai înțelege. Ridică în sensul că Diana strângeți hainele, dar în cazul fetei de 21 de ani nu cred că... Fata mea nu strânge hainele. Nu strânge. Îi duc grija soției mele. Nu sunt de acord că nu vrea porc și nu vrea nu știu ce, pentru că la copii trebuie să le să mănânce. Dacă vrei să-i duci un copil, le duci și cu porc pe bătătură și fără porc. A intrat încălțată, mă deranjează pentru că am copii mici care ei se tăvălesc pe jos și asta dă un plus șocului pe care l-am acum, în momentul de față. Mie mi s-a părut că îi plac copiii și că e bună, că o să fie bună cu noi. Mai temătoare decât Iuliana, Cristina vrea să afle cine face toată dezordinea din casa din Chirnogi. Poftiți, tu trebuie să fii Teo. Da. Dă-mi voie să te pup. Bună, Cristina. Îmi pare bine și sper să ne înțelegem. Bună seara! Sărma Costel, bine ați venit la noi. Bine v-am găsit. Dumneavoastră sunteți tataie. Poftiți! Să ne spuneți unde a ajuns mămica voastră. Cred că o să aibă o săptămână de vacanță. Aproape de Brașov, într-o comună. Locuim și noi la casă, dar nu avem decât 6 găini. Prea multă treabă nu va avea. Am 2 copii, o fetiță de 9 ani și un băiețel de 6 ani. Sunt mari. Eu așa am dat o raită prin casă, nu vreau să vă supărați, dar un pic mai trebuie lucrat curățenia. Poate mă ajut și tu, că am înțeles că mai ești un pic în vacanță, da? Și tu, Teo, poate mă înveți și pe mine un joc la calculator. Dar așa, cu limită, da? Facem lecțiile întâi. Probabil îi pun preț pe altceva. Par niște oameni prietenoși. Pare mai comodă decât mama mea, adică mama mea e mai agitată să facă treburile casei. Pentru mine e foarte important să gătească bine. Bine în sensul ca să fie mâncarea pe gustul meu, că nu văd că ar veni cu un fel de mâncare adus din spațiu. Este prima zi pe care mamele o petrec una în casa celeilalte. Conform principiului una rece, una caldă, care va continua și de aici înainte, la Bod Iuliana a înghețat, în timp ce la Chirnogi, Cristina s-a copt. Am dormit super. Eu înghețam mâinile și picioarele. Nu am băgat în priză caloriferul că facem economie. Nu mi-am înțeles prea bine și n-am îndrăznit să întreb a doua oară. Cred că soția lui de unde a plecat, la mine face saună, cred că o să slăbească. Da. Să sperăm că ne înțelege. Bună dimineața! Vai, ce grea a fost noaptea asta. Mi-a fost cald, nu m-am obișnuit cu locul foarte greu. După ce și-a mai revenit la viață, Iuliana trece în bucătărie, dar nici aici lucrurile nu stau ca la ea acasă. Ei de obicei dimineața mănâncă cereale și pentru tata trebuie completate. Tot cereale și tata? Nu, eu am alte cereale care trebuie completate cu lapte. Copiii mei mănâncă acasă la prima oră sarmale și ciorbă cu teițel. Nu vreau. Păi nu. Noi mâncăm cereale pentru că așa este mai sănătos. Deocamdată, astăzi în prima zi. Cum îl încerc cu degetul? Cum? Cum îl încerc cu degetul? Da. Noi nu mâncăm cu degetul. Noi mai mâncăm și cu mâna, să știi. Da, dacă e oala fierbinte trebuie să punem ceva pe... De ce are ăla? Să nu se deformeze blatul. Eu acasă pun pe blatul ăla
Mamă, iau acasă, întreb. iau acasă. Aici suntem Am întrebat, la noi deci nu acasă. mă certa că am întrebat. Să nu fii stresat de mine, că eu nu mușc. Păi nu sunt stresat, mi-e foame. Ale, laptele. soțul meu își face și singur. Dar tu vrei să fii tu servit de mine astăzi. Hai. La Chirnogi, Cristina are de lucru încă de dimineață. Nimic dificil, doar o activitate care face plăcere cam oricărei femei, pe lângă mersul în saloanele de cosmetică. M-a apucat Ia uite, bă, că ți se tremuratul. potrivește, nu putea să te cunosc eu mai de mult. Parcă-i turnată pe mine. Hai de capul meu. Ține, da, ia-l așa, da, ia buchetul de coadă, așa, da, și vină după mine. Ia să vedem, mă, tată, mă. Și trebuie să intrăm acolo? Sigur că da. O mască, ceva n-ai? Nu e de Halloween acum. Ușurel și apăsat ca la răbnicul sărat. Sorcovește așa cu buchetul ăla. Afară, afară, afară. Ia să-ți aduc eu și taxiul, că avem taxiul noi aici. Tu cureți așa, te strângi așa grămadă aici. Luați taxiul. Ia uite, băi, mă, mică, ce te-am adus eu acum. Cu două mâini. Nu pot și la gură, la nas, cine-mi ține ăsta? Păi n-ai făcut nimic, n-ai niciun sport. Ia un două mâini, te fiu eu de nas. Vrei? Am noroc că în tinerețe am mai fost la Ziceai sala că de vrei forță. să-ți faci fermă. Păi ferma nu ți intră o mână. Principal e că am ambiție, nu? Așa să mănâncă bucățica neic. Pot să ies. Păi tu cât te culci, nu te îmbelești? Hai să luăm plapuma, să aducem plapuma la copii aici. Bun. M-am luat durerea de cap. Atâta de tare m-am încordat să nu simt mirosul, că mă doare capul. Păi voi nu v-ați făcut paturile, le-ați strâns aici? Cum discutăm noi tot timpul? Ce e aici? Iuliana! Eu acasă fac patul doar când schimb lenjeria sau când e Crăciun și Paște. Wow, Deci, wow. în permanență, patul nu e nefăcut. Așa că Stai să mă așez un pic pe nu balustrată. să nu vrei craci în sus. Soția mea strânge paturile, dacă copiii nu le strâng, dă cu mătura în bucătărie, spală vasele, dă cu mopul pe hol. Da, nu mi se pare mult. Atunci cu plăcere vreau să te văd. Ok, poți să pleci. Rămân eu cu copiii. Diana! Dacă Iuliana nu vrea să vă ajute, te rog frumos să vă faceți paturile și să păstrăm obiceiul nostru, da? Pe mine chiar nu mă lasă inima să facă ei. Este chiar recomandarea Acum ei le strâng. specialiștilor. Deci până În diseară... permanență, copilul trebuie învățat de mic să fie ordonat, să strângă, să fie curat. Leo, fac eu patul. Băiatul meu e mare ca tine și nu face patul. Măcar veniți și strângeți cotoarele pe care le-ați lăsat aici. Le ia mămică. Le iau eu că nu mă doar mâinile. Da, că te oricum- rog frumos, Te Iuliana. rog eu frumos. Cât sunt eu, le strâng eu că nu mă doar mâinile. Da? Iuliana, E ok? Iuliana, am strici copii, Iuliana. De o jumătate de oră pleci, apoi n-ai plecat. Și dacă tu mai stai 5 ore aici... Mă deranjează faptul că încurajează pe copii să renunțe la ceea ce noi am construit și vrea să-i strice, pur și simplu vrea să-i strice. Nu accept treaba asta, nu sunt de acord. La Chirnogi, soarele este sus pe cer. Purcei au luat micul dejun, Teo a plecat de mult la școală, Radio România Actualități a anunțat cotele apelor Dunării. Oltenița 54 cm scade 2 cm. Este deci timpul ca și Cătălina să se ridice din așternut. Hai, vii să mă ajut și pe mine prin casă cu ceva, că eu nu mai răzbesc. Haide să facem somn de frumusețe. E treabă multă și chiar nu las treaba. Cum stai la București cu școala și astea acolo, cine-ți face? Pui accent pe astea sau nu prea? Facem o dată pe săptămână. Dar ce-ai hotărât să pleci de aici, să te stabilești la București sau încă e prea devreme să-ți faci planuri? Eu vara asta am lucrat în Costinești la o terasă. Așa. Și m-am împrietenit cu o doamnă, locuiește în Elveția de ceva ani și îmi tot spune să mă să stau o săptămână la ea. Sunt niște cursuri care se fac de asistente în spitale, 3 sau 4 săptămâni, o lună de zile, cam așa că durează școala. Te costă 2000 de franci elvețieni. După aia rămâi direct la ei în sistem, adică nu e ca la noi. A, și până la urmă ai hotărât că poate o să încerci să Asta vezi. e o oportunitate. Să știi că și eu am fost plecată și nu e chiar așa ușor. Am fost în Japonia pe post de dansatoare, dar am făcut și alte lucruri. Am cântat, am spălat vase, am dat cu aspiratorul. E adevărat că banii sunt frumoși dacă te duci cu un contract, dar ca să pleci, nu știu, așa că ți-a zis cineva, nu știu dacă ar fi o idee. Cum v-ați descurcat cu limba acolo? Deloc la început. Și încet, încet am luat notițe. Eu așa am zis că vreau să învăț arabă.
Serios? Da. Când eram eu mică, ați văzut la televizor că era un film se numea Clona, cu arboaici de-alea îmbrăcate și înfofolit, cu aur până aici, așa, să stai așa cu mâinile când dori, să nu-l dai jos. Și la urechi să se facă lungi, așa, din cauza la cer. Păi da, dacă să ai toate astea, probabil că trebuie să-ți găsești pe vreun shake, vreun ceva. Da, asta, Doamne ajută, da. Era vorba de limbă. Mi-a plăcut. Ce vreau să spun, când am intrat la baie, pe acolo, pe la cabina de duș, pe acolo, pe dincolo, am văzut mult praf. Ce crezi, că ai putea să mă ajut să facem împreună? Da. Ce ai făcut? Că noi vorbeam mai devreme de curățenie. Mie mi se pare mai important să gătesc, pentru că eu nu pot să mănânc ce aveți voi în frigider. Stai să spun. Nici măcar n-ai scos cratița cu supă. Tata, este asta, mâncare. Asta cratița este cu supă nici măcar n-ai scos-o să o vezi ce e în ea. Uite, fac. Acum a curs și pe jos. N-are nimic. Deci supa la mine acasă, dacă aș fierbe o pasăre sau dintr-o pasăre... Da, a fost pasărea nea. Și acum ce vrei să mănânc eu? Asta? Sau ce? Da, cu găluște. Cu asta? Îi mănânc cu ou. Are ou ăsta? Eu așa ceva nu fac acasă. Da. Dacă tu crezi că chem pe cineva și mănâncă o gălușcă cu o zeamă asta, eu nu mănânc. Eu nu mănânc. Dar Iuliana, tu n-ai venit musafir aici, tu ai venit în locul soției mele. În prima zi, când aștept pe cineva, îi lași mâncare. Păi și asta nu e mâncare? Nu, deci nu vreau să jignesc. Știu că vine cineva care mănâncă sarmale dimineața, că atunci poate făceam sarmale și așteptam o jumătate de porc pe masă. Eu nu mănânc așa ceva, trebuie să gătesc ceva să mănânc și eu. Ești liber. Să pleci și să mă apuc de treabă. Nu, am să stau cu tine aici, că data trecută când am plecat, ai spus că faci, că treci. Nu sunt răutăcios, dar întreb. Și iuveta era curată când ai pus carne acolo. Eu 5 ani de zile am avut soacră. Acum sunt învățată fără soacră. Ai înțeles? Deci eu fac ce mă taie capul și nici să mă certe bărbatul. Dacă tu vrei să mă cerți, ești liber. Cum să spui mie să mănânc eu apa aia chioară? Ce să... Și nici măcar la spital. Și la spital îți spune un tăițel acolo. În momentul în care pleci de acasă, nu lași scârbele în frigider. Între timp, la Chirnoci, Cătălina s-a apucat de treabă, ca o pată roz într-o mare aproape albă. Să sperăm că niciun șeic nu vede imaginile astea. Să nu, Doamne ferește, compromitem șansele fetei la fericire. Ești în ordine cu mâinile? Poți să mai continui? Că am văzut că te-ai iritat un pic. Să nu ai probleme pe urmă să ajungem pe la dermatologie sau mai știu. Ei, nu sunt chiar așa sensibil. Măi, din ce am văzut, să știi că sunt mulțumită așa. Văd că faci, nu ești cu fițe, că tu nu vrei. Din proprie inițiativă sau pusă de ea? Nu, tu singură să faci. Pur și simplu să-i faci o surpriză mamei. Cred că s-ar bucura, nu? Ce zici? Da, și eu cred că s-ar bucura să mai facă ea toată treaba. Că bănuiesc că nu e nici ei ușor. Și din cauza asta poate nu face față și pe colo, pe dincolo e praf și nu face față. Că sunt sigură că e o femeie gospodină. Da. Deci asta se numește ciorba la chitroci? Dacă tu crezi că nevasta asta e la chitroci sau cum zice, treaba ta. Eu zic că îi se potrivește mai bine supa la chitroci. Tu acolo în farfurie ai ciorbă. Ciorbă? Da? Și când toată lumea se așează la masă, să se liniștească, tata tot nu e împăcat cu atitudinea Iulianei, așa încât caută nod în papură, sau mă rog, scame pe podea. Este gustoasă, dar revin la o întrebare mai veche. Am pus aspiratorul, am dat cu mopul. Da? Dar bineînțeles, tu n-ai fost aici. Facem o probă? Lasă-mă să mănânc, după aia facem probă la ce vrei tu. Voi de ce nu mâncați? Mi se pare puțin acră. Este ciorbică cu borș. Deci o să vă fac și supă. Da. Și am să vă fac și sarmale. Nu. Tu, Leo, de ce nu mănânci, mămică? Nu mi-e foame. Nu este fomică. Spuneam că vreau să fac o probă. Ai spus că ai făcut curat. Ai dat cu aspiratorul și cu mopul. Da. Să o fac? Bineînțeles. Mai e curat? Îmi pare rău, dar de când am pus aspiratorul s-o fi făcut, că dacă intrăm toți aici... De la ce? De la picioare. De la turmă? Nu e nimica. Deci eu când plec la Chirnoci iau copiii cu mine. Și pe ai mei îi trimit la tine. Vrei? Încă te scame câteva. Deci sunt câteva. Și mă scuz, nu-i așa? Mă accepti așa. Dar copiii mă acceptă... Tot promite că face și ia cât a trecut o zi întreagă și n-a făcut niciun sfert din ceea ce trebuia să facă. La Chirnoci, plecând de la niște teme de clasa a 5-a, discuția crește și crește până se ajunge la întrebările profunde ale vieții.
Chiar așa, la ce e bună școala? Teo a avut o compunere ceva la engleză și are câteva greșeli de ortografie, plus sunt câteva ștersături pe aici. Am înțeles că mama mai rupe pagina și îl pune din nou să facă. Eu dacă fac treaba asta e o problemă? Păi, ce să zic, împărțim vina. Așa. Și dacă n-am fost în stare să-l verificăm că ne-am dat după treabă când trebuia, ștergem acolo să modifice, dar a doua oară nu e că îl plătești. Asta e. Dacă n-ai carte, nu știi să repari nici măcar tractorul. Eu am făcut școală pentru asta. Eu nu o să fac profesională. Păi, fă facultate și dă-i lecții ăla. Și face facultate ca mine și ce o să facă cu facultate? Deci eu la tine aveam pretenții mult mai mari, să gândești mult mai bine decât da, mine. face facultate și unde s-a angajat? Un din ăla care e la pază, la tribunal, în spate unde intră judecătorii, are master în finanțe bănci și lucrează la pază. Deci nu părea prost, era extraordinar de avea o șansă să fie. Dacă îmi ducea mintea, nu s-a angajat la pază pe 7 milioane, lasă-mă dracu. Că dacă te duci... Dacă câștigați 7 milioane cu tractorul, voi l-avea de cizmene. Deci dacă eu mă duc să mă... Aceleași studii le avem amândoi. Dacă eu mă duc să mă angajez la bancă într-o fustă scurtă și ne-a dat bine costum, să fie al dracu dacă nu eu intru înaintea lui Păi te angajează până te înțeapă. Și pleci cu buba umflat acasă. Vrei să-ți arăt că nu e așa? Da. Majoritatea femeilor așa sunt intrate pe unde. Fetele alea de vezi la televizor le-am văzut eu la pagina 5 când nu știai tu să scrii. Da. Știi cum a zis șeful? Că nu mergea treaba bine și angajatul s-a dus la șef. Băi șefule, lasă-o dracu de treabă, vezi că dai numai ordine proaste și treaba nu merge bine. Și lasă dracu de pește că și de la cap să-mi fute. Și șeful i-a spus scurt, dar să rade de la coadă. Am trecut dintr-o stare, râs, plâns. Păi a trecut ăsta, ce să zic, lasă-i dracu că i-am fraierit. Tot el a ieșit pe el, a picat în picioare, ca pisica, nu? Revenim în Bod, unde în bună tradiție tata nu își pune copiii să spună poezii, ci să-și dovedească îndemânarea. Doar că lăsând la o parte că Iuliana s-a îndrăgostit deja de copii, părerile tatălui nu par să o miște prea mult. Ia, hai să-i arătăm lui Iulianei că, printre multe altele lucruri pe care noi le facem, sunt și aceste mici jucării. Cu ocazia asta ce facem noi? Scutim niște bănuți și învățați să vă faceți propriile jucării. Da, eu o să fac un om de zăpadă. Da. Trebuie o foaie. Tu spuneai că îți lași copiii să-și trăiască copilăria. Nu zic că nu este bine, dar eu încerc să-i mai trag un pic de la televizor, să le dezvolt creativitatea. Teo e mai mare, vrea la calculator. Deci chiar dacă eu aș vrea să-i fac, să-i explic Teo să nu știu ce, îi se pare o aberație. Uite, de exemplu, soția mea, la fiecare sărbare de-a copiilor, se străduiește să le facă câte un costumaș care e mai deosebit față de ceilalți copii. Mai bine scuteți niște bani și hai să le fac eu. Scuteți niște bani, lasă-i dracu de bani. Deci tu îi traumatizezi, pentru că eu știu că și mie mi s-a întâmplat lucrul ăsta. Crezi tu că îi traumatizezi? Da, sunt convinsă. Dacă eu le spun decât să cumpărați o jucărie, să o creați? Deci mie în seara asta mi-ai spus de cel puțin 5 ori că voi nu aveți bani. Nu, deci n-am spus că nu avem bani, am spus că și dacă am avea bani, nu i-aș arunca pe jucării. Eu nu zic că nu te înțeleg și pe tine. Nu, eu am vrut să scot în evidență faptul că ei trebuie să-și pună un pic mintea la contribuție, nici de cum faptul că am sau nu am bani. Îmi pare rău că nu am posibilitatea să merg cu copiii tăi într-un supermarket, ca eu să-ți demonstrez pe viu că copiii tăi vor și altceva. Copilul de 9 ani nu gândește la tine la 40. Iulia, deci toți copiii vor jucării frumoase, Iulia, scumpe. Dar eu nu contest că ei nu vor jucării, ci doar le arăt că pot să-și facă și ei jucării. Nu este ca aia. Asta e un om de zăpadă pe zăpadă, cu timp. Este foarte frumoasă și copiii mei fac, dar la școală. Nu știu ce a făcut ea cu copiii ei, nu-i cunosc, dar m-a deranjat faptul că a criticat felul nostru de a ne educa copiii. În ziua 3 în Bod, tata schimbă foaia. Trebuie să fie ferm cu Iuliana, așa cum este el de obicei, și să o învețe ce are de făcut. Uite, aici este un aspirator, îl vei folosi în cameră, pe mochetă. Ăsta este mopul pe care îl vei folosi pe hol.
Și aici în sufragerie, ăstea. După mine, le-aș arunca. Înțelegi? Păi, da, dar nu putem să le aruncăm, n-am spus într-una că ăstea sunt obiectul... Da. Păi dacă tu îmi spui că tot trebuie strâns și pus undeva, mi-ajung o cutie și le pun. Dacă aveai o mașină, nu mai strângeam după copii. Le o mașină și Diana o... Da, o mașină, știi câte jucării au vreo 2 saci acolo, nu mă fost să le scot aici. Deci au. Eu știam că dacă se juca cu mașină Nu, și deci păpușă... insist să le vedem împreună. Bineînțeles. Și dacă mama vrea demonstrație, ei bine, Andrei este gata să-i o ofere și se implică atât de mult în acest demers, încât chiar îi dă Iulianei de lucru. Dar nu așa. Dăm voie să le împrăștiu, să se vadă. Ieri ai spus că, fiindcă nu au jucării, sunt maltratați. Eu ți arăt că noi am avut jucării, doar că le-am strâns pentru respectul față de tine, că tu veneai, că altfel la noi jucăriile sunt în orice cameră, chiar și în bucătărie. Ai spus că copiii tăi primesc și că ai mei nu primesc. Poftim. Lucruri scumpe sau mai ieftine, puzzle-uri. Poftim. Uite aici. Ai terminat? Nu. Eu îți fac acum ordine. Și îți fac un sfert din ele jucării bune. Plusurile alea sunt de copii de 2 ani de zile, nici măcar copii de 2 ani, pentru că înghit praf. Tu începi să le clasifici pe vârstă, ce facem acum cu copiii? Le dăm jucării numai special pentru 5 ani și 2 luni? Deci te rog frumos să încheiem, pentru că deviem deja din discuții. Nu, e ok. Ți le-am arătat, ești de acord că copiii au tot ce le trebuie în casa asta? Apropo, că spuneai că este frig în casă, te rog frumos să-ți arăt termometru. Câte grade arată termometrul? 23,6 cred. Este frig în casă? Nu. Te rog frumos. Gata. Uite, să dați așa cu mâna. Păi da, pentru că este cald, că tu ai spus că este frig în casă și atunci am ridicat temperatura ca să fie confortul tău. Să nu spună soțul tău. Să ai mare grijă că faci pareză partea dreaptă, că uite așa se face mușchiul la față. Pentru că familia ta mă va urâ pe mine pentru că eu te-am ținut în frig aici și ai tot confortul necesar în casa asta. Gata, vreau să mă opresc. Te rog. Tata le-a adus, tata să le ia, că eu nu i-am cerut jucării la copii. În Chirnoci, nici gând de neînțelegeri. Aici, la vremea mesei, lumea este bine dispusă, veselă și capabilă să recunoască meritele celorlalți. Doamne ajută, sănătate, să fie într-un ceas bun, bine ai venit la noi, bine v-am să fie bine, sănătate și să rămânem prieteni. Doamne ajută! Ia să vedem acum ce mâncare ne-ai pregătit. Mi-a lipsat hârnați. Ți-am zis? Jos pălăria. Serios? Felicitări, da. Foarte bună. Vă topește în gură. Cam așa arată tochitura la noi. Da? Numai că are și cârnot. Uite, sângele Domnului. Te sui capul omului. Faci urât, marș pe gât. Altă viață, nu? Altfel vede omul viața. După o iarnă, cu mâncare de asta și cu vin de asta, primăvara în agricultură e un flec. Așa-i. Precum grele și cu furnica. Dacă câți la chitară și tu câți la țambal, ești topit. În bod este vremea ca Diana să-și facă temele, dar matematica se dovedește aici o nucă prea tare. Dacă nu pentru fetiță, cam emoționată, atunci pentru părinți. Sau dacă nu matematica, atunci pedagogia. Bunica are 355 de nuci. Ea vrea să dea fiecărui colindător câte 9 nuci. Pentru câți colindători îi ajung nucile? Ce scrie acum? Ce scrie acum, Diana? Nu știu. N-am spus că scriem fiecare element, Diana? Da. Păi da, și care este următorul element după 355? Că vrea să dea că vrea să dea la fiecare. Mă, Diana, mă. La fiecare. Păi ești roșie toată. Ce Dumnezeu îmi scrie 9 nuci? Ai 350, ce faci cu cele 9 nuci? Păi da. Da, dacă Diana, du-te un pahar cu. Dacă sunt și eu aici și dacă și tu ridici vocea la ea, se pierde și nu mai știu să mai scrie. Dar nu s-a pierdut, nu este stilul ei să se piardă. Când îi spara Teo și plânge, gata, nu, deci nu mai bun de nimic. Vorbesc foarte serios. Hai, vino aici. Are 9 ani. Dar nu e vorba de 9 ani, nu e vorba, nu, stai. Dar ia uite tu la mine. Diana, cu cine îți place să faci lecțiile? Cu tata sau cu mama? Cu mama. De ce?
Fiindcă mama nu țipă la mine și nu... Diana, tati a țipat la tine? Tata a ridicat vocea. Deci e o diferență între a ridica așa ridică vocea și tata a vocea. țipa. Deci ție nu trebuie să-ți fie frică de el, pentru că el nu te bate. Deja deci tu o audeam. citești din Diana, nou te și concentrezi te gândești acolo, că tu da? ești singură fără tata și... Nu, Iuliana, te gândești stai, că... deja o dăm te gândești că ești singură și îți faci temele. Și tata vine și te corectează la sfârșit. Lasă-o să facă singur. Diana nu trebuie să-și imagineze că tati nu-i lângă ea. Că nu e nimeni lângă ea, nu numai tata, că ca nu e să o nimeni lângă ea. susțină, să o ajute. Da. Pentru treaba Am asta nu mi-a impresia, plăcut. scuză-mă că sunt indignată, chiar că ești cu capul. Zici că va da boala pe tine. Lasă-mă, dracu! Tu o știi că e deșteaptă. Ce importanță are ce crede X și Y? Nu a fost ideea mea de a crede cineva, ci pur și simplu tu ai venit și ridicat vocea și eu ți-am zis cu frumosul. Diana s-a pierdut. Uite-o ca și acum, aveți, deci stă cu 3 ori 9, nu știe cât face, doar nu că nu știe, ci pur și simplu este obosită. Vii aici să ne dai peste cap regulile. Bravo, tati, uite că și el știe. Eu am zis, tata, tu vină lângă scaunul fetei, ridică vocea și la fată și la mine și noi... Păi nu am ridicat vocea la tine pentru că tu pur și simplu m-ai împins să plec de lângă fată, adică eu nu o influențez în bine. Te rog, nu, ăsta nu e sănătos, deci mâncați, eu nu mi-am soția la tine ca să urle la copiii tăi. Te rog frumos, păstrează calmul în fața copiilor. Diana, tu poți să continui? Hai, Leuțu, să vedem ce avem aici de făcut. El nu-ți dă voie să vorbești. Hai, Diana, și vorbește numai el. Hai, Diana, lasă copilul să facă. Bărbatul meu pe lângă sărăcia asta e un înger, mânca sufletul. Este un înger. La Chirnoci, Cristina ar trebui să facă și ea o pâine de casă, în prezența bunicului care locuiește acolo. În postura de consultant este mama Iulianei, venită în vizită. Pun asta acolo. Nu acum, puneți făina. Întâi făina. Da. Acum ai făcut aruar, la coronați, da? Da, luați un pic. Să rămână, să fie primit. Nu de tot. Așa au fost dintotdeauna glumeț omul ăsta? Da. Tu să nu vinzi din casă tot acum. A fost foarte cu minte. N-am avut probleme pe urma lui. Gata, acum dacă e să vă apucați să pregătiți asta, tata e, poți să duci la culcare că te-am și așa te-am ținut și la magazin și te-am zăpăcit de tot. Să închizi ușa aia că să face frig la pâinica și nu mai crește. Da. Eu în familia asta sunt înfiat. Na. Și n-am vrut să discutăm subiectul ăsta în prezența tatălui. E mai sensibil așa el de fel. Am înțeles. Părinții biologici trăiesc. Da, foarte bine. O parte din ei pe picior mare. Serios? Da, adică tatăl. N-au fost niciodată împreună. Ăsta a fost și motivul pentru care eu am fost adoptat. Dumnezeu l-a pedepsit, nu i-a dat copii, am fiat copii la rândul lui. Fantastic. Și când ați aflat chestia asta? La o vârstă foarte fragedă și foarte dureros. Copiii, că nu știa înainte, lumea era înapoiată, bă, e dat spre adopție sau și că e dat de suflet. De suflet, da. Și striga după mine așa. Da, a trecut. Așa, nu mai povestiți că nu mai vreau să aud. Normal că nu e ușor. Și poate că și chestia asta m-a călit. Și-a luptat în viață, da. Da. Noi am fost plecați la Oltenița, am stat la bloc și când mama mea adoptivă s-a prăbutit. S-a îmbolnăvit și taică meu. L-am operat. Am simțit că nu pot să-l las singur. Și ne-am mutat aici lângă el. Am simțit că îi sunt dator. Nici el nu m-a lăsat pe mine, că mi-a fost greu. Asta este. De când am venit, l-am văzut tot spunând glume, într-una râde, e pus pe șotii, poate vrea să ascundă suferința. Nu știu ce să zic, da, în orice caz trist.